Bartimeu. Trecea prin Ierihon Iisus, în drumul spre Ierusalim, zvoia Tatălui supus, urmând pe o cruce a fi pus, iertați să fim. Nu era singur, ci în convoi venea mulțimea după el, o turmă pestriță de oi, pe căi uscate ori noroi, urmând pe miel. Un colb, un cerșetor sărman, strigat pe nume Bartimeu, un orb, privit ca un dușman, ducându-și viața an de an, cu mare greu. Întreabă, cine e pe drum, ce-i zarva care s-a stârnit? Iisus e, însă timp oricum nu are pentru tine acum, stai liniștit. Dar strigă, fiul lui David, iar alții îl ceartă, vrei să taci? Lui nici că-i pasă, parcă-i zid, ai milă, fiul lui David, tu poți să o faci. Și Domnul tocmai se opri pentru un orb, un om sărac. Privind în jur, el porunci să-i fie adus, iar când sosi, ce vrei să-ți fac? Ah, Doamne, vreau să văd și eu, iar Domnul, numai prin cuvânt, îl vindecă pe Bartimeu, căci ce nu poate Dumnezeu și astăzi pe pământ. Trecea prin Ierihon Iisus, urmându-și drumul spre Calvar. Tu nu ai un cuvânt de spus și nici vreo cerere de adus, un gând măcar. Chiar dacă Domnul e pe tron, în cer cu slavă îmbrăcat, ca Bartimeu din Ierihon, ascultă cum un tainic zvon s-a strecurat în inimă și fă un pas sau roagă-l, nu-i nimic pierdut. Aude bine al tău glas, Doamne Iisuse, nu te las, fii și al meu scut. Dar mai ales, Mântuitor, iertare de păcat să-mi dai și-aș mai avea de mic un dor, cu ceata mântuiților să ajung în rai.